Bine v-am regăsit, dragii mei, la emisiunea Unde ești libertate? Vom vorbi astăzi despre libertate ca despre o stare de normalitate. O fi posibil așa ceva? Vă invit să căutăm răspunsul împreună cu grupul de studenți de la Facultatea de Psihologie, despre care vă vorbeam în emisiunea trecută. O studentă m-a întrebat cu vădită curiozitate: credeți că starea de libertate poate să devină o stare de normalitate prin educație? Să fiu sinceră, a mărturisit tânăra, mi-ar plăcea să văd cât mai mulți oameni educați care să aibă verticalitate și spirit liber. Dragii mei, învățarea stării de libertate ca normalitate este o necesitate, dar este un proces dificil, care presupune schimbare de mentalitate. Libertatea se învață la fel ca mersul pe bicicletă. Accepți riscul căderilor pentru a învăța deprinderile necesare. Primii constructori de avioane au acceptat riscul morții pentru a se ridica de la pământ câțiva metri. Operele valoroase, invențiile și inovațiile pot fi privite și simțite de către autor ca o formă de libertate a spiritului, ca o evadare din corzile constrângerilor impuse de realitate. Libertatea spiritului poate conduce ființa umană la sentimentul de împlinire în mijlocul unei lumi de nemulțumiți. Viața noastră în lupta cu constrângerile libertății ar trebui să fie asemănătoare cu a râului care aleargă jucăuș și plin de bucurie în albia foarte îngustă din munte, printre stâncile care îi stau în cale, căutând libertatea pe care o dobândește doar prin contopirea cu marea și cerul. Constrângerile interioare și exterioare ne ajută să conștientizăm nevoia libertății, așa cum manifestarea răului ne ajută să prețuim binele. Cele 10 porunci din Biblie sau codurile de principii morale și etice din diferite religii sau filozofii conturează sfera greșelilor sau a păcatelor care pot degrada ființa umană, deschizând în același timp căi spre devenire, spre libertate. Unul dintre studenții ce părea a fi decanul de vârstă al grupului m-a întrerupt cu o vădită iritare în glas. Domnule profesor, eu mă simt ciudat într-o lume supusă parcă unui asediu permanent al mediocrității asupra valorilor morale consacrate de-a lungul istoriei. Relațiile devin tot mai conflictuale. Deruta, deznădejdea, depresia se răspândesc asemenea mucegaiului. Credeți că spiritul uman este capabil să dobândească libertatea față de non-valorile promovate de o societate bolnavă moral? M-a surprins întrebarea. Cred că spiritul liber poate oferi scop și sens vieții noastre personale. Poate oferi doar dacă își asumă cu verticalitate responsabilități în trăirea valorilor morale autentice, indiferent de realitatea cu care se confruntă. În societatea postmodernă trebuie să recunoaștem că manifestarea spiritului liber devine din ce în ce mai dificilă, pentru că există din nefericire tot mai mulți indivizi care își manifestă libertatea promovând răul și viciile în societate. Adevărata libertate, la nivel individual și social, poate deveni normalitate când relațiile dintre oameni devin normale, având la bază respectul față de sine, de semeni și de Dumnezeu. Pentru a experimenta adevărata libertate, trebuie să trăim cu bucurie sinceră cele două dimensiuni ale existenței, care prin îngemănare au născut crucea. E vorba
de verticala fără sfârșit, exprimată prin dragostea și respectul față de divinitate, și orizontala, exprimată prin dragostea slujitoare, care îmbrățișează necondiționat toate ființele. Practicarea unui creștinism autentic ar putea oferi soluția ca libertatea să devină normalitate, pentru ca omul să poată limita efectele negative ale constrângerilor impuse de diferiți factori exteriori nocivi. Unul dintre studenții prezenți la dezbatere părea iritat de explicațiile mele. Văzându-i nedumerirea de pe chip, l-am provocat să-și expună punctul de vedere în legătură cu afirmațiile mele. Mi-a adresat următoarea întrebare. Vă rog să-mi spuneți dacă am libertatea de a-L iubi sau nu, de a-L respecta sau nu pe Dumnezeu. Și care este prețul asumării libertății de a nu-L urma? Libertatea conștiinței, dragul meu, ne aparține în totalitate. Dumnezeu ne-a înzestrat cu liberul arbitru. Deci putem alege să facem tot ce dorim, tot ce ne place. Dar ne atenționează ca un părinte iubitor că nu toate ne sunt de folos. Pentru a diminua influența nefastă a unor factori distructivi asupra caracterului și sănătății omului, Dumnezeu a stabilit în scop protectiv anumite limite libertății umane, pe care le-am putea compara cu legile care apără drepturile și libertățile cetățenești, cu albia unui râu, cu nevoia regulilor de circulație pentru reglementarea traficului rutier și prevenirea accidentelor, cu digurile și barajele care preîntâmpină inundațiile, sau cu măsurile protective luate de către părinți din dragoste și grijă părintească față de copiilor. Dacă nu dorești să-L urmezi pe Dumnezeu, vei pierde binecuvântarea de a-ți petrece veșnicia cu El. Adică vei pierde bucuria mântuirii pe care a pregătit-o prin har pentru fiecare persoană, inclusiv pentru tine. Avem libertatea deplină și necondiționată să-L iubim și să-L respectăm pe Dumnezeu sau să luptăm împotriva Lui. Se pare că timpul afectat emisiunii de astăzi s-a terminat. Într-o zi se va termina și timpul afectat vieții noastre. Merită să ne întrebăm cum am gestionat timpul care ni s-a dat și unde ne vom petrece veșnicia. Vă aștept, dragii mei, la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Săptămâna viitoare, când vom căuta răspuns la întrebarea: este timpul un factor de constrângere a libertății noastre?